Trăia odată, într-un ținut îndepărtat, un împărat care era rău din cale afară și foarte, foarte orgolios. Niciodată nu se juca cu copiii și pedepsea aspru orice greșeală. Dar iată că un înțelept din acele locuri s-a hotărât să-i dea o lecție împăratului. Astfel că el a inventat un joc cum nu se mai văzuse până atunci. Piesele acestui joc reprezentau personajele de la curtea regală, iar înțeleptul a numit jocul șah și, făcându-și curaj, s-a prezentat înaintea regelui și i-a arătat acestuia invenția sa. Împăratul, pe cât era el de morocănos, a fost impresionat de măreția jocului și a exclamat entuziasmat: „Ce joc minunat!” De aceea l-a întrebat pe înțelept: „Înțeleptule, cu ce dorești să fii recompensat?” Înțeleptul a răspuns: „Mărite împărate, m-aș mulțumi cu grâul care s-ar obține punând un bob pe primul pătrățel al tablei de șah, două boabe pe al doilea, patru pe al treilea, opt pe al patrulea și tot așa, dublând numărul boabelor din pătrat în pătrat până la ultimul.” Împăratul a râs de naivitatea înțeleptului și a poruncit slujitorilor: „Dați acestuia un sac de grâu și apoi lăsați-l să plece.” Dar înțeleptul a insistat să se calculeze exact numărul cerut, nedorind să ia niciun bob în plus. De-abia după câteva zile, matematicienii curții regale au ajuns la numărul corect, un număr atât de mare încât era egal cu producția țării pe câțiva zeci de ani. Sute de cămile și măgari ieșeau din împărăție încărcați cu saci de grâu, dar datoria nu putea fi achitată pe deplin, deoarece nu exista atâta grâu nici măcar în întreaga țară. Văzând suferința împăratului, înțeleptul cel milostiv a renunțat la recompensă și l-a rugat pe împărat să devină mai îngăduitor, mai blând, mai iubitor de oameni, astfel încât toți locuitorii ținutului să-l poată îndrăgi. Împăratul a luat aminte până la urmă la sfatul înțeleptului și a poruncit ca toți copiii din împărăție să joace șah. Mii de ani s-au scurs de atunci, dar șahul se joacă și în vremurile de astăzi. Aduce bucurie în inimile tuturor copiilor, părinților și bunicilor.